Bună, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou clip video. Astăzi vreau să facem un unboxing Pharmacy. Am plasat o comandă la Pharmacy și am primit, l-am desfăcut ca să nu mai fac gălăgie și am primit acest colețel. Am mai avut și comandă la câteva prietenele mele și acum haideți să vă prezint, îl țin așa aici, așa pe braț, pe picior, ca să vi-l arăt mai repede și să nu mă mai întind. Și începem cu catalogul de fapt. Am primit acest catalog, din acesta am dat și o comandă, el este valabil 3 luni de zile, din câte am înțeles eu, septembrie, octombrie și noiembrie sau ceva de genul. Acesta este catalogul. Așa, facturica. Am mai primit niște pliante pe luna octombrie, sunt oferte speciale și doar pentru această lună. Ia să vedem, sunt seturi, ia uitați, seturi, aici tot seturi, să vedem, set din îngrijirea pielei, tenului. Și aici sunt două oferte. Dacă acumulezi 30 de puncte, primești gratuit acest set de rimel cu ruj. Și dacă acumulezi 60 de puncte, primești această casetă cu mini parfumuri. Eu le am aceste mini parfumuri. Aici, dacă primești aceste mini parfumuri, îți cam face o părere despre parfumurile lor. Cât persistă, sunt și bărbați, 6 de bărbați, 6 de femei. Și au 20 sau 25 de mililitri. Și îți faci o părere, vezi care îți plac, care nu-ți plac. Și cam atât. Aici mai vorbesc despre cum să-ți faci propria afacere, Pharmacy și așa mai departe. Și înscrieri dacă vrei să recrutezi, dacă vrei să primești bonusuri în bani. Cam astea sunt pliantele, catalogele. Acum haideți să vă povestesc, să vorbim despre produse, ce am comandat eu. Am avut comandă BB cremul, acest BB crem. Eu l-am luat pentru mine, că îmi place foarte mult și l-am avut comandă la o colegă de la serviciu, dar l-am dat deja, pentru că era nerăbdătoare. Și mie îmi place foarte mult acest BB crem, înțeleg foarte bine cu el, este mat, foarte, foarte bun, foarte bun. Are o acoperire destul de bună, foarte bună. Mi-am mai luat această loțiune cu ulei de măsline pentru mâini și pentru corp. Are un preț foarte... Apropo, acesta costă 28 de lei. Și această loțiune are 200 de mililitri. Este cu ulei de măsline și a costat 13 lei sau 14 lei. Mie îmi place cum miroase. Este mai fluid, așa știți, nu este foarte, dar este loțiune de asta. Și mi-am mai luat una cu cocos. Aceasta îmi place și mai mult decât cealaltă cu miroase. Tot 200 de ml, 13 sau 14 lei. Aceasta este mai densă, nu este așa fluidă. Și abia aștept să le încerc să vedem cum sunt. Mi-am mai cumpărat această mască de păr cu keratină și biotin. Aici zice că este o mască pentru păr cu keratină și biotină. Repară și întărește părul uscat și deteriorat cu complexul său de keratină și biotină. Hrănește părul fără a adăuga o greutate în exces firului de păr. Pentru părul uscat și deteriorat. Am să o încerc și eu, nu am folosit niciodată. Să vedem cum este și să vă spun părerea mea despre ea. Am mai cumpărat aceste 3 rimeluri. Nu 3, 2. Aceste 2 rimeluri sunt foarte, foarte bune. De la Zen. Deci foarte, foarte bune. Au o periuță foarte... Stați să văd dacă am eu aici să vă arăt. Dar nu am, nu.
foarte des la... Ia uitați. Și vreau să vă spun că separă foarte bine genele, alungește foarte bine, dă volum, foarte, foarte faine. Foarte bune și nu sunt scumpe, sunt 20 de lei. 20 de lei. Masca, apropo, masca e 7 sau 8 lei. Ceva de genul și acestea sunt 20 de lei bucata. Foarte bun. Și mi-am mai cumpărat și parfumul Omnia. Acesta eu l-am în varianta mică, v-am spus, din caseta care am primit-o. Acesta îmi place cel mai mult, persistă cel mai mult. Și am vrut să-mi iau și varianta mare, era la ofertă la 65 de lei. Și am zis că de ce nu, haideți să... Și trebuia să mai punem ceva acolo, comandă să se adune un anumit punctaj și am zis că haideți să-mi iau și acest parfum foarte bun. Și este apă de parfum, persistă foarte, foarte bine. Este foarte bun. Și am mai primit cadou pentru că m-am spus cu punctele respective, am făcut 30 de puncte și am primit cadou încă un rimel Zen. Acolo arăta alt rimel, dar ei mi-au trimis Zen, probabil celălalt nu mai aveau pe stoc. Și acest ruj mat lichid, această culoare roșie, Red Love, numărul 05. Acum, ce să vă zic, nu știu, nu desfac pentru că este prea roșu pentru mine, nu folosesc așa roșu. Am să-l fac cadou, mai departe am să-l dau. Dar acolo arăta un ruj, ați văzut, de care altfel stic, acum ei au trimis așa, dar este foarte bine. Îl dăm la cineva, îl încearcă și o să ne spună părerea. Și cam aceasta a fost comanda mea, nu a fost foarte mare, să termin la cutiuță, nu a fost foarte mare. Am mai avut un creion de sprângene de l-am dat la serviciu la colegă că avea nevoie și cam atât a fost o comandă micuță, dar eu zic că interesantă. Puteți să-mi scrieți în comentarii ce produse folosiți și voi de la Pharmacy, să ne facem o părere așa, una cu cealaltă, de la ce produse folosiți și ce vă place cel mai mult de la Pharmacy. Eu vă pup, vă doresc o zi bună și ne vedem în următorul clip. Pupici!